cer ne spun azi o poveste, cum s-a născut Pruncuzul într-o iesle. Să știm că e cea mai sfântă poveste. S-a născut al nostru împărat, să spere lumea asta de rău și de păcat. Îngerii din cer coboară pe pământ, îngerii din cer coboară pe pământ, să împartă bunătate și har din cerul sfânt, să aducă mântuire la oameni pe pământ. Îngerii din cer iar daruri au adus, îngerii din cer iar daruri au adus.